De dimineață. Ce glume am în program. Hello, guys! Da, este seară, este 11 noapte și este cam ciudat să încep un vlog la ora asta, dar, mă rog, nu l-am început la ora asta, l-am început dimineață. L-ați văzut, mă rog, ați văzut câteva frânturi din ziua mea de astăzi, vineri, 8 martie, fabuloasă zi de 8 martie. Dar n-am avut timp de dimineață să vorbesc cu voi și după aia nici pe parcursul zilei n-am avut timp pentru că, de ce nu, life is funny. Și da, stați așa că tot încerc să mișc mâna în așa fel încât să văd cum fac să nu vă mai tremur, să nu vă mai mișc, să nu vă mai zgâlții. Da, am o durere de cap cumplită, de-abia țin ochii deschiși de durere de cap și ceea ce e cam neobișnuit pentru mine, pentru că pe mine de obicei nu mă doare capul, mă doare foarte rar capul, culmea ironiei. Mă doare rar capul, în sensul că mi se întâmplă să mă doară capul, nu știu, o dată de două ori pe an, de adevăratele. A, că mai zic eu că mă doare capul, că nu mai pot de cap și chestii de genul ăsta, astea sunt exagerări. Da. Acum chiar am o durere de cap cumplită și nu știu de la ce vine. Dar mă rog, este vineri, cum am zis. M-a luat frigul, de-aia m-am înfufolit în minunatul halat pe care știu că îl detestați. Mi s-a făcut brusc frig. Este și foarte târziu și sunt și foarte obosită, iar m-am trezit de vreme. Mâine, din fericire, o să pot să dorm și eu vreo 2 ore în plus. Poate mă simt mai bine și să-mi fie și mie un pic mai bine că sunt capie. A fost ultima perioadă, v-am zis că a fost foarte aglomerată, foarte agitată, foarte amețită așa și nici nu am reușit să filmez cum trebuie, nici să postez cum trebuie. A fost foarte, foarte, foarte aiurea. Și nu o spun ca să mă plâng, ci ca o constatare, ca să înțelegeți ce s-a întâmplat cu mine în ultima perioadă, pentru că m-ați tot întrebat ce ai pățit, unde ești, ai murit. Încă nu, spre nefericirea unora, încă sunt vie. N-am reușit să mor, n-am reușit performanța asta, dar mă doare capul încă foarte tare. Astăzi nu am avut o zi prea grozavă. N-am avut o zi chiar deloc grozavă și cu toate astea m-am forțat, că de-aia am deschis camera, acum m-am forțat să deschid camera pentru că în genul ăsta de zile de obicei, chiar dacă mă apuc să filmez un vlog, pe parcursul zilei renunț și vreau să încerc să trag de mine, să nu mai fac chestia asta pentru că v-am mai zis eu mai de mult și în alte vloguri și în clipuri că da, ok, înțeleg partea asta de entertainment a clipurilor ăstora și înțeleg de ce e bine să nu îți speli rufele în public sau să-ți vergi toate frustrările sau toate supărările în public sau în clipuri. Și sunt perfect de acord cu chestia asta, însă la fel de bine sunt de acord și cu faptul că ar trebui să fim mai umani și să arătăm și zilele care nu sunt chiar grozave și momentele care nu ies cum vrem noi și faptul că filmez de 5 ori ca să îți iasă un cadru ok și
chestiile astea pe care voi de regulă nu le vedeți și pe care lumea le ascunde pentru că nu e bine să le pui pe cameră. Și da, de aia m-am forțat să deschid camera ca să vedeți că am și zile în care nu mă simt bine, în care nu mi-e bine, în care oamenii mă dezamăgesc, în care, da, în mod constant apar lucruri care mă rănesc și așa mai departe. Pentru că fac parte din viața și asta și cel mai simplu și mai frumos mod de a arăta cuiva cum să treacă peste chestia asta este să-i arăți fizic. Asta. Pentru că voi tot timpul mă întrebați cum treci peste o perioadă proastă. Ei, o să vedeți, sper. Sau dacă nu, asta este. Da, în seara asta am avut ceva treabă prin Orhideea și inițial vreau să ajung pe la Zara, dar n-am mai ajuns la Zara pentru că mi-a pierit tot cheful de viață pe ziua de azi și nu mi-a mai trebuit nimic și n-am mai. Așa. Și m-am dus în Orhideea, în Carrefour Orhideea, că aveam niște treabă pe acolo și mi-am luat o pereche de pantofi de la CCC. CCC, da, de 3 ori C. Așa, niște pantofi simpli de babă negri, cred că i-ați văzut dacă am reușit să filmez ceva. Pentru că nu mai am nicio pereche de pantofi negri, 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 negri. Și îmi trebuie pantofi negri, adică pantoful negru mi se pare un staple, o piesă de bază într-o garderobă, pantoful negru ca și pantoful nude de altfel, dar pantoful negru în general mi se pare o chestie. Și culmea ironiei, eu aia care în primul clip cu colecția de pantofi vă ziceam că am numai pantofi negri, acum nu mai am pantofi negri. Adică nu mai am pantof clasic cu toc subțire negru și a trebuit să-mi iau. Mi l-am luat în seara asta. Sunt puțin ei cam prea clasici pentru gustul meu, adică mie îmi plac mai mult aia stiletto, mai cu vârful ascuțit, cu tocul mai subțire, dar nu aveau și din piele, pentru că ăștia din piele naturală și nu aveau. M-am uitat și pe la Salamander, nu aveau, dar probabil dacă aș fi mers într-un mall sau într-un alt magazin, aș fi găsit ceva din piele pe gustul meu, dar n-am. Așa, sunt drăgălași, ei sunt clasici, nu prea ai ce să le reproșeze, atât doar că au vârful ăla cam rotund jur, așa, și sunt dezobișnuită, nu m-am mai purtat așa de botul așa de rotund de ani buni. Pentru că m-am dus către zona asta de stiletto care îmi place mai mult. Dar sunt super ok, sunt super confortabil, super comod și culmea ironiei intru în 36, 37-le îmi era super larg și mi-am luat 36. Și asta a fost marea mea aventură pe ziua de astăzi. Acum am să mă demachez puțin, cât de cât, să nu mai dorm cu machiajul pe față. Și am să dorm, pentru că îmi este super somn și vedem mâine ce ne mai aduce ziua de mâine. V-am pupat, o seară frumoasă! În fața de nu știu cum arăta ora asta, că nu m-am mai uitat în oglindă de azi dimineață după ce m-am spălat pe ochi. Da, este sâmbătă și este ora 32 minute. Yay! Da, ce-am făcut eu? Sunt tot în pijamale, să știți, dar am fost productivă pe ziua de astăzi. M-am trezit eu de vreme, așa pe la vreo 7:30. Și m-am dus afară, în curte, și am început să fac ordine pe acolo. Am început să tund gazonul. Mi-am tuns gazonul pentru prima dată pe anul ăsta. Yeah! Pentru că avea nevoie să-i dau un refresh, așa, ca să poată să înceapă să crească frumos și verde și deștept și drăguț. Și asta am făcut în pijamale, treaba asta, ca să ne înțelegem. După care m-am apucat să spăl haine, după care m-am apucat să mut chestii, după care m-am apucat să adun chestii, după care m-am dus la magazin,
tot în pijamale. Mi-am luat blugi, în schimb, dar am rămas în bluza de pijama. Și acum se făcu ora 3 și eu ar trebui să filmez ceva ca să am și eu mâine ce posta ca omul normal și cu minte și deștept. Pentru că nu am încă ce să postez pentru mâine. So, o să trebuiască să mobilizez. Da, ați înțeles voi. Să mă mobilizez și să filmez ceva pentru voi. Mai am de făcut curățenie în casă, ceea ce n-am făcut. Am o viață foarte simpatică, după cum vedeți, cu o rutină din asta foarte constantă în sensul ăsta. Adică ce vrea eu să zică, că în fiecare weekend am același lucru de făcut. Curățenie, ordine, spălat chestii și așa mai departe. Dar da. Afară bate un vânt infernal, deci bate un vânt din ăla crunt, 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 de primăvară, de toamnă, de nu știu, de în ăla, de te ia pe sus cu totul, mi-a făcut părul așa, claie peste grămadă, mi-a dat rufele jos de pe sârmă, cu toate că le prinsesem cu cârlige. E un vis. Și apropo de chestia asta, îmi spunea vecina mea că zilele trecute, eu ne fiind acasă nu avem, nu o să știu, dar zilele trecute au fost niște inteligenți care au dat foc la miriște pe aici și era să luăm foc, la modul cel mai serios, adică era cât pe ci să luăm foc. Chiar au ajuns pe partea cealaltă a drumului, a ajuns focul chiar în grădina vecinilor și le-a distrus niște chestii pe acolo și nu înțeleg inconștiența unor, adică nu pot să înțeleg oamenii ăștia. Băi, frate, cum pot să faci asemenea chestii? Și plus de asta, au dat foc la miriște seara. Hai că să zici că ziua e lume activă, vede cineva, dar seara sunt oameni în case care dorm probabil. Dacă vine focul ăla, te trezești că ți arde casa miezul nopții și tu nici nu știi. Adică și mai ieși tu pe acolo. Da, absolut minunat. Nu știu ce să zic de ființele astea. Asta este o dovadă de nepăsare, de lipsă, de bun simț față de aproapele tău, față de omul de lângă tine, că, bă, poate îl deranjează și pe altul ce fac eu, știți? Poate să supără, poate îl sâcâie ce fac eu. Hai să mă potolesc! Nu. Aici fiecare cu întreaba lui. Da, acum, mă apuc. Astăzi este 9 și sunt măcinicii. Mucenici. Aici se zice măcinici. Nimeni nu știe de măci. Nimeni nu știe de mucenici. Toată lumea știe de măcinici. Așa. Și v-am mai zis eu că în zona asta a Munteniei se fac mucenicii, se fac lighizi. Sunt practic niște paste care se fierb. Sunt pastele alea în formă de 8. Se fierb și se fac cu tot felul de arome. Nu că scorțișoară și așa mai departe. Și la finalul zilei ajungi la concluzia care gust de colibă. Cel puțin mie așa mi se pare, dar sunt geniali, sunt delicioși. Și eu aseară venind pe drum încoace, mi-am dat seama că am fost atât de amețită, ocupată și obosită, încât nu mi-am cumpărat mucenici ca să-mi fac. Și zic, chiar îi ziceam lui mama, vorbeam cu mama și îi spuneam, băi, nu, am uitat să cumpăr mucenici. Și zice, las că-ți dă vecina și mi-a dat. Și mi-a dat o cratiță mare, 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 mare și am mâncat deja jumătate. Am reușit performanța de a mânca deja jumătate din cratița aia, adică, cum să vă zic, făceam ce făceam și mă duceam să mai iau o lingură din cratița aia de mucenici. Mai mă duceam pe afară, mai făceam ceva, mai luam o lingură de mucenici și tot așa. Și am reușit performanța să mănânc o jumătate de cratiță mare. De... Așa. Aoleo, mă doare și spatele. Așa, și reușit să și dorm vreo jumătate de oră, pentru că am intrat în casă după ceva și parcă m-a luat un somn așa și m-am pus și am dormit jumătate de oră, ce a fost genial. Acum, mă mobilizez în sfârșit și mă apuc de treabă, că avem multă treabă încă pe ziua de azi. V-am pupat! La duminica mea, stați că de-abia mi-am desprins părul și nici nu știu cum arată.
Da. Astăzi mergem la book club. Se întâmplă. În sfârșit book club-ul. Yes! Da, am tras de fete. Până la urmă am reușit să ne adunăm. Cică, stați așa că până ne vedem mai durează și o să vedem atunci dacă chiar vin toate. Eugenia știu sigur că nu vine, că a zis că e răcită. Și nu poate să vină. Și atunci nu o să fim o formație completă, dar tot e bine că ne vedem. Așa, m-am pregătit, m-am trezit astăzi de vreme, am făcut ordine pe aici, am făcut mâncare, am spălat două mașini de rufe, am avut grijă de copii care sunt foarte needy și moody și așa, pentru că afară bate vântul și nu le place deloc și nici mie nu-mi place, ce-i drept. Bate vântul mai tare decât ieri, este absolut înfiorător cu vântul ăsta, nici nu știu ce să mai fac. Dar asta e situația. Trebuia să mai și filmez unul sau două clipuri, dar n-am mai avut timp și ar că am trebuit să o iau din loc să plec pentru că mă văd cu Denisa să facem niște poze, că am nevoie de disperată de poze și nu am poze. Dar mă văd cu ea să facem poze și da. O să vă arăt cu ce sunt îmbrăcată și am o mare dilemă cu fusta pe care o am pe mine, pentru că mă enervează. O iubesc, dar mă și enervează în același timp. So, hai să vă arăt cu ce m-am îmbrăcat. Scuzați-mi, unicornii, că sunt acolo în treaba lor. Bun, am fusta asta pe care o ador. Este de la Ana Sofia, de pe magazinul la online Ana Sofia. Au chinezării pe magazin, ca să știți, din start, dar sunt foarte drăguțe, sunt niște haine foarte drăguțe, mi-am comandat câteva chestii de acolo, o să le vedeți într-un haul care, dacă dă Domnul, o să apară și haul-ul ăla cândva în viața asta, dacă nu, asta este. Așa, și mi-am luat printre altele și fusta asta. Problema cu fusta asta este de lungime, odată că nu prea îmi place lungimea ei cum vine pe mine și, în al doilea rând, mă deranjează puțin și cum este jos acolo la tiv. Am senzația că în loc să se răsfire jos un pic mai mult cum ar trebui, ea se strânge din cauza tivului. Cred că au strâns-o prea tare când au făcut cusătura pentru tiv sau ceva, nu-mi dau seama, că parcă vine așa, în formă de paranteză și nu prea mă încântă. Adică, dacă era o ceva de genul ăsta, ar fi fost mai ok, nu? Zic. Bineînțeles că nu pot să o ridic în halul ăsta, dar ziceam că e idee. Cred că ar fi fost mai ok așa. I don't know. Nu știu. Și nu știu dacă să o duc să o scurtez de returnat, oricum nu mai pot să o returnesc, că am comandat-o acum 1000 de ani, deci nu mai ia nimeni înapoi. Stați așa că i-am pierdut fermoarul, nu știu pe unde e, să-l punem pe mijloc. Așa. Și îmi place, mi se pare foarte drăguțică, e foarte interesantă, are niște flori mari, mari de cireș și astăzi flori de cireș, dar sunt imense și arată foarte bine, doar că mă scrie acolo jos, nu știu, nu-mi place. Plus că se adună într-un fel foarte ciudat în momentul în care te așezi. Este, materialul în sine este un satin, whatever, din ăla foarte gros. Foarte gros. Este un satin mai gros, mai structurat, așa, mai țapă, mai plasticos, dar arată foarte bine în sine fusta asta, era să zic rochiță. Doar că nu știu ce să fac cu lungimea. Cred că aș duce-o să mai scurteze puțin, așa, să o facă până la genunchi. Sau, habar n-am, nu știu. Deci, o să vă arăt și cu geaca pe care o iau, pe care o iau pe mine, pe care o iau, auziți, Doamne ferește. Deci, o să vă arăt cum vine și cu geaca pe care o iau pe mine. Am un dres negru, mat, pentru că încă nu e de picior gol. Am pantofi negri, ăștia sunt ăia pe care i-am luat de la CCC. Ăia mai de babașa, weekendul ăsta. Sau că i-am luat vineri, whatever. Așa, sunt ăia pe care i-am luat atunci și da, nu știu ce să mai zic, adică sunt ok, sunt negri, sunt clasici, sunt ok de mers, dar așa, ar trebui să-mi pun niște cercei, că nu am. Nu, și altceva, nu știu, să mai pun o broșă dacă e aici. Așa, hai să-mi iau geaca pe mine să vedeți exact cum stă și cu geaca și să mai dezbatem puțin dilema. Geaca pe care o iau pe mine este tot asta roz, prăfuită, așa, de la Zigo, Zigi, Zig, Zig, Zigzag, mă înfine. Așa, și arată într-un fel foarte ciudat, parcă ușor de modat, așa. Vedeți, dacă aș ridica povestea asta, stați ca să vă arăt. Hai, da, hai cu mama, hai că poți. Așa. Vedeți? Și ar fi mai scurtă, s-ar vedea altfel. Bine, ar trebui puțin umblat și aici, la partea asta pufii. Ah, nu știu ce să zic.
Nu știu ce să fac cu fusta asta, să o las așa, să o tai, să o fac mai scurtă, habar n-am. Da, în sine ea fiind foarte drăgălașă, foarte... Așa, da, o să-mi iau asta pe mine, pentru că este din aceeași culoare cu florile, merge tot pe acolo, pe zona aia. Și o să plec. Da, cred că o să-mi prind iarăși părul pentru că bate un vânt absolut înfiorător. Scuze că vă bâțâi așa, dar sunt total lipsită de concentrare la ora asta. Deci, bate un vânt înfiorător afară, cum ziceam, și cred că o să trebuiască să-mi prind părul dacă nu vreau să ajung ca Yeti. So, let's go! Dacă vrea unul, dacă se găsește unul și ar vrea să-i filmez pe pietonie. Am ajuns acasă de la Book Club, unde n-am filmat foarte mult, am filmat puțin așa prin oraș, de decor. Am fost cu Denisa, am făcut câteva poze, dar a bătut vântul înfiorător de tare și ne-a chinuit puțin. Nici nu știu ce poze au ieșit, trebuie să văd, nu le-am descărcat încă și încă nu știu ce poze au ieșit. O să văd, dacă sunt ok, o să le vedeți pe blog și pe Instagram mai mult, ca sigur așa că stați cu ochii pe blog și pe Instagramul meu, mai ales pe Instagram, că acolo vă anunț în momentul în care le-am pus pe blog. Dacă sunt ok, dacă nu sunt ok, asta e. Așa, după care ne-am dus să ne vedem cu fetele. Am zis, n-am filmat foarte mult pentru că ne schimbă locația. Inițial trebuia să ne vedem într-un Starbucks. Și am decis să rămânem totuși la Mecul de la Unirii și am rămas la Mecul de la Unirii, unde era o hărmălaie înfiorătoare. Erau, cred că, sute și milioane și milioane de copii acolo care pe oră căiau și făceau ca toate alea și numai de filmat nu mi-a ars. Oricum, nu am fost în formulă completă pentru că Eugenia, cum ne-a anunțat, nu a venit pentru că nu se simțea bine, iar Georgiana n-a mai apărut pentru că a fost reținută în altă parte. Așa, și n-a mai apărut, nu și-a mai făcut simțită prezența, am fost decât eu cu Denisa, Tiana și cu Ana. Și în mod surprinzător, de data asta am vorbit foarte mult despre căsătorie și despre de ce sunt unii disperați să se căsătorească sau să facă copii. Da, sunt niște teme așa pe care le abordăm noi periodic și le-am... Da, am încercat să dezlușesc un mister de data asta și nu am ajuns la nicio concluzie. Sau, mă rog, concluzia la care am ajuns eu personal a fost că facem lucrurile astea cei mai mulți dintre noi ca să fim validați de societate ca fiind oameni. Pentru că altfel nu am exista. Mă rog, voi știți că eu sunt destul de cinică în privința asta de multe ori. Da, a ieșit un... corn aici. Eu fiind taur, mie coarnele mi ies în alte părți decât în mod normal. M-am schimbat, m-am demachiat, m-am spălat și nu mai fac nimic. Cu toate că mai am o grămadă de chestii de făcut, dar nu mai pot. Gata. Refuz pur și simplu să mai fac ceva. Nu știu. Orică le termin mâine dimineață, orică să stea lucrurile așa neterminat o săptămână, I don't care, nu mai pot. După perioada pe care am avut-o, chiar nu mai pot să... trag de mine, să fac și curățenie, să și filmez, să le fac pe toate, chiar nu mai pot, nu mai rezist, simt că am ajuns la un punct în care efectiv mă târâi și nu e ok pentru mine. Și atunci, în seara asta, asta am să fac pentru următoarele 2 ore, probabil, pentru că o să mai ia somnul foarte repede,
O să rod semințe și, pentru că în caz că nu v-am spus, eu sunt mare iubitoare de semințe, o să rod semințe și o să mă uit la filme. În prezent mă uit la One Day at a Time. Este un sitcom american, așa, cu tente latino, pentru că distribuția este majoritate latinoamericană, de origine latinoamericană și, mă rog, referințele către latinoamericani și situația lor actuală ca imigranți este destul de, da, ciudată și, da, e simpatic, așa, sitcom-ul și e relaxant, nu este din ala îmbățus. Așa, și o să mă uit la ăla și cam asta o să fac. Chiar nu-mi pasă ce o să se întâmple de mâine încolo, dacă am lucruri neterminate pentru mâine. Hai, nu chiar. Vedem de mâine încolo. Astăzi în fise, mulțumesc dacă ați rezistat până la momentul ăsta. Mulțumesc dacă v-ați uitat și puteți să vă uitați în continuare. Vă pup și ne vedem în următorul clip. Ciao!